distorsiunea unui perete de chirpic care într-o rână să dă în casă cu totul, să dă într-o parte, să dă la vecin. După care puteți uita. Cazi. Mami este cazi. Bella, Bella, hai sus, hai sus, sus, hai mami, hai sus, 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 hai, hai. Bella, Bella. Ha. Au. Hai mami, sus, hai Bella, Bella. Hai la mami, hai la mami, hai. Ce ciucat pe mămiță? Ia să văd mami, hai de pe mami. Hai frumoasă, hai. Beluța, Beluța. Da, ce frumoasă e fata mea! Bella, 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 aici, aici. Hai. Bella, Bella, Bella. Nu căde, mami, din pat. Au, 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 au. Hai, hai. Puciu, puciu, puciu. Puciu, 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 puciu. Puciu. Ha, ha. Au, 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 au. Uite-te, micuțești, uite-te. Au, Bella, nu, Bella, Bella, uite-te. Au, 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 au. Au, mami, doare. Au, au, au. Au. Hai. Veverița, Veverița, Veverița. Hai, Beluța. Au, mami, mami. Buci, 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 buci. Hei, Bella, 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 mami. Bella. Hai, hai, hai. Bella, hai de pe mami, hai de pe mami, Bella, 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 hai să dăm pe mami, hai, hai de pe mami, hai de pe mami, hai, hai frumoasa, haide, hai, hai frumoasa, hai, dar ce frumoasă ești tu, hai de pe mami, hai Bella, Beluța, Beluța, hai la mami, hai, hai la mami, hai, hai la bunica,